numele și prenumele. Eu. Anul de naștere. Cel mai tânăr an când se iubea părinții mei. Originea. Ar și seamăn dealul din prelungirea codrilor. Știu toate doinele. Profesiunea. Ostenesc în ochna cuvintelor. Părinții. Am numai mamă. Numele mamei. Mama. Ocupația ei. Așteaptă. Ai fost supus judecății vreodată? Am stat niște ani închis, în sine. Rubedenii peste hotare ai? Da, pe tata, îngropat, în pământ străin, anul 1945. Începem serata muzicală literară de 14 februarie, alfabetul dragostei după Grigore Vieru, cu motoul Dacă n-ar fi iubirea, m-aș teme de viață. Sunt iarbă, mai simplu nu pot fi. Așa se definea poetul Grigore Vieru, maestru al cuvântului, iubitor de plai, de limbă și de neam. A iubit poporul nostru până la lacrimi și și-a consacrat întreaga sa viață copiilor, maturilor și îndrăgostiților. Poet liric cu o sensibilitate mare, dedică poezii sufletului omenesc, poet al mamei, al dorului și al dragostei, al baștinei, al izvorului, al naturii, poet al lucrurilor sacre, așa e definit Grigore Vieru. Astăzi e 14 februarie, e ziua îndrăgostiților, ce a devenit o zi specială în întreaga lume. Astăzi oamenii sărbătoresc iubirea. Dumnezeu totdeauna face minuni. Anume în această zi, anului 1935, s-a născut cel mai mare poet basarabean al secolului 20, Grigore Vieru, în satul Pererâta de pe malul Prutului. Astăzi sărbătorim 86 de ani de la nașterea poetului, ce a cântat dragostea în toate aspectele ei. Dragoste de țară, de oameni, de mamă, de plai, de femeie. Femeia este al cincilea anotimp în care natura se odihnește, amintindu-și toate florile primăverii, toate privighetorile verii, toți strugurii toamnei și toate ninsorile iernii, afirma Grigore Vieru. Inima romantică, cărunteța și lacrima romantică, singuria sau cu dragostea romantică, voi rămânea. Iubire, tu cea ocrotită de dulcele luminii mir, ca miezul unei sfinte azim, de coaja ei dor ocrotit. Înconjurată de lumină, tu însă-ți din lumină vii. Pre tine doar te-am pe lume și nu voi alte veșnicii. Iubire, ram de rouă sfântă, când unic, o, ce mă adaști, asupra îngândurării mele, tu nu plângi lacrima, o naști. Locuiesc la marginea unei iubiri, la mijlocul ei trăiește credința mea. Locuiesc la marginea unui cântec, la mijlocul lui trăiește speranța mea. Locuiesc la marginea unei pâini, la mijlocul ei dragostea mea pentru voi. Unde ești tu, serenadă? Tristă luna se arată, fără glasul tău sonor. Serenadă, în misterul seriadă, farmecul chitare dor. E o liniște iubirea, mi-s pletele albite, și tulburei mi-e somnă, ca între două pite. Nu știu, răsare iarba, ai curpiva izvoare, departe ești de mine, cum luna e de soare. Iar stele neatinse, în stele se vor naște, am cunoscut durerea, n-am ce mai cunoaște. Acest schimb de ziua trist, clar, lacrima. Acest greier de creștar, lacrima. Acest creier gânditor, lacrima. Acest soare arzător, lacrima. Acest lanț crescut în os, lacrima. Acest glonț emunios, lacrima. Acest iepure a plâns, lacrima. În algenii umbra ascuns, lacrima. Acest nu cu paloșlat, lacrima. Ci cu inima păcat, lacrima. Acest deal de sare greu, lacrima. Acest clopot, acest zeu, lacrima. Grigore Vieru a fost incontestabil o voce singulară, de o expresivitate deosebită în peisajul poeziei românești. Versurile sale au ilustrat, într-un regim al excelenței rostirii lirice, stări de spirit de o rară autenticitate. Nimic strident în lirica lui Grigore Vieru, nimic evaziv sau fals.
poetul, ca nimeni altul, a știut să ne redeie dragostea sub toate aspectele. Îngerul păzitor al zilei de 14 februarie l-a înzestrat cu cele mai sensibile emoții ca să ne le redeie nouă cititorilor de azi și din veșnicie. Poate că într-adevăr ochii femeii iubite sunt marginea lumii, se întreba marele poet. Merg pe pământ și sunt ca vioara, toate în parcă sunt prima oară. Ca un copil aștept dimineața, până la lacrimi mi-e dragă viața. Orice splendoare mă doare, mă doare această floare și frumusețea ta, și frumusețea ta. Și această zi, și această zi, ce mâine nu va mai fi, ce mâine nu va mai fi, nu va mai fi. A, iubite, a, mai spune-mi ceva, că mi-e drag să-mi spui ce nu știu, drag pui. Că mi-e drag să ascult de dragoste mult. Haide, spune-mi cum se iubesc păsările. O, iubito, o, cred că tot ca noi, copaci bătrâni, acasă rămân, ca niște bunici cu puice mici, care în brațe legăna până frunza-i galbenă. Pe urmă bat vântoasele și nu-i nicio pasăre. Pe urmă legat foile, se învelesc cu ploile. Pe urmă dor crengele și n-au ce să degene. Melancolie, dulce melodie, misterios amor, melancolie, melancolie, din armonia, din indigo. Ești cea mai frumoasă de pe pământ, ești cea mai dulce fată din lume, ești cea mai pură ființă, ești cea mai deșteaptă creație a Domnului. Dar eu urăsc frumusețea ta, urăsc dulceața ta, urăsc puritatea ta, urăsc creația lui. Mă urăsc pe mine, mă urăsc pentru că nu simt fără tine, mă urăsc pentru că nu văd fără tine, mă urăsc pentru că nu înțeleg fără tine. Dar mai presus de toate, mă urăsc fiindcă te iubesc. Nu mi-s dragi pe cer în stele, că ai privit și tu la ele, nici pădurea verde nu, că ai trecut prin ea și tu, și nici marea, nici lumina, că ai atins-o tu cu mâna. Nu, nu-mi e tot una. Dacă vii, dacă nu, eu strâng soarele, luna, dar voie să vii tu. Nu, nu-mi e tot una. De mult dor, de noi mult, eu vorbesc cu furtuna. Doar pe soare l-ascult. Nu, nu-mi e tot una. Dacă ești, dacă nu ești, eu, în tăcerea mea una, are șapte nădejde. Toată creația lui Grigore Vieru emană dragoste, căldură față de mamă, de patrie, de limbă, de neam, de femeie. Anume dragoste de om, de natură, de tot ce ne înconjoară, l-a făcut pe poet să cânte versuri. Opera mării sale, în mare parte, s-a transformat în cântece. Muzica și versurile cărora ne alină sufletul când avem zile senine, dar și când ne plânge sufletul de durere. Mireasmă la gură femeie, la mijloc mireasă, dragă te e dulce mireasmă, la gură femeie, la mijloc mireasă. Curgi zborul, griul răsare, acolo de unde trec urmele tale, vânul dorul de ca o iarbă, parcă răspunde, parcă întreabă. Dragă o teie, dulce mireasmă, la gură femeie, la mijloc mireasă. Urge izvorul, grâul răsare, acolo pe unde trec urmele tale. Valură dorul, ies ca o iarbă, parcă răspunde, parcă întreabă. Sărută-mă mereu, mereu, să nu văd fața mării eu. Sărută-mă neîncetat, să nu văd malul sidefat. Sărută-mă necontenit, să nu văd cerul înflorit. Sărută-mă așa frumos, să nu văd niciun chip aros. Să-mi spui pe urmă, tu, bărbate, ce mândre sunt aceste toate. Uitam ca
Vreau să te văd, femeie, sau vino să mă vezi. Mi-i dor de iarba crudă a ochilor tăi verzi, de-a tale negre gene, ce tremura ușor, ca aburul de ploaie deasupra codrilor. Vreau să te văd, bărbate, sau vino să mă vezi. E timpul coasei, iată, în ochii mei cei verzi. Cosește, hai, ca iarba, cu rouă și cu stea, mai deasă și mai verde, să crească în urma mea. Dragă i-a fugit cu altul, s-a ascuns în codru, el a smuls pădurea toată, însă n-a găsit-o, nu. El a smuls pădurea toată, însă are început, și arat pădurea toată, însă n-a găsit-o, nu. Semăna pădurea toată, din griu azi mi-a gătit, și-o corabie șcioplise, din stejarul prăvălit. Și-o corabie șcioplise, și-n amurgul greu, de stâncă, a plecat pe mări să uite, clătina de ape adânci. A plecat pe mări să uite, dar sub lună, dar sub stea, răsărea la loc pădurea și corabia înfrânzea. Poeziile de dragoste ale poetului, dar și aforismele, prezintă dragostea sub un alt aspect, într-o manieră deosebită, prezentându-se puritatea și splendoarea acestui sentiment. Iată doar câteva din aforismele despre dragoste al lui Grigore Vieru. Ochii zdoi și striști, dar apoi inima singură? Dragostea cere unui bărbat numai puțină gingășie și numai puțin freamăt sufletesc ca unei femei. Oamenii puternici mor pentru dragoste, cei slabi din cauza ei. Dragostea este una din formele dreptății, poate chiar dreptatea însăși. Merg pe pământ și sunt ca vioara, toate în parcă sunt prima oară. Dimineața până la lacrimi mi-e dragă viața. Orice splendoare mă doare, mă doare această floare și frumusețea ta, și frumusețea ta. Și această zi, și această zi, ce mâine nu va mai fi, ce mâine nu va mai. Merg pe pământ și sunt ca vioara, toate-n barcă sunt prima oară. Ca un copil aștept dimineața până la lacrimi, mea dragă viață. Orice splendoare mă doare, mă doare această floare. Și frumusețea ta, și frumusețea ta, și această zi ce mâine nu va mai fi, nu va mai fi. Înfiorat cu mama și tata, de parcă-mi văd părinții prima dată. Ca un copil aștept dimineața până la lacrimi, mea dragă viață. Când mă cuprins, tremur, ah, toată, de parcă aș iubi, iubi prima dată. Ca un copil, aștept dimineața, până la lacrimi, mi-e dragă viață. Grigore Vieru rămâne fi cel mai sensibil și profund poet contemporan. De altfel, nicioaltă dată decât cea de 14 februarie n-ar fi corespuns mai bine nașterii maestrului cuvintelor, întrucât întreaga lui ființă exprimă iubire, precum și această zi declarată ziua dragostei. Întreaga lui ființă e o iubire pentru tot ce e pur și curat. A trăit din această iubire, a suferit din această iubire, a cântat și a plâns de bucurie tot pentru ea. Și acum a degajat. Da. Mă întreb de unde vine, vine, de unde dorul și a izvorul, dorul. Mă luminez și pare bine,
melancolie, misterios amor. Melancolie, melancolie, din armonia inimicul dor.